Ne jucăm aici Granny. Bine, eu normal mă jucam deja, dar că nu mi-a filmat. Hai bă! Și nu vreau să iau tot ranul de la capăt. Merge pe să luăm și cheița. Bă, îmi pare rău că nu s-a filmat, nu ai avut spațiu, dar ce să-i faci? Aici ceva decât ușuțul, dă la bilețuleț. Și să mă aștepte liniile după curs când dă basterca direct. Bun. Da, mă cheam cu ce nervos sunt. De ce nu mi-a filmat mie? Șotița e bună acolo. Ia să dacă mă filmează. Ăla e bus. Hai, măcar asta să filmeze. Deschidem aici. Bun. Știu că era unul. Dacă nu era unul, pun capitalul grei. Și ce era acolo? Am nebun. Și să vă arăt o chestie. Știi că voi aici mergeți, cădeți așa. Dar dacă mergeți voi pe aici, nu mai cădeți. Și... Du-te, dică. Așa, aulă, scârțitura doar pe mine mă enervează, cred că. Dacă am nevoie. Granny plantează capcane prin casă. Bă, nu cred că să nu văd aia. Da, să nu fie aici. Mulțumesc, doamne. Nu va fi camera chesturilor. Nu voi da. Aici. Îi țineți minte ce număr era? Normal că unul. Hai să vedem. Mă spun la număr. Papenele. Ia. What are you doing? Lasă așa, dă-o noi după asta. Bă, dar eram după... Bă, da, mi-l pățesc asta. Mă aduc bine aminte unde era și creșterea, că gata, știu. Hai să omor și pe handicapata asta. Hai, dă asta jos. Ca să-i sus. Tu ești la familie. Bam! Schemață. Da, n-am luat ăsta jos. What the fuck, aici era? Bă. Mare minune. Și ați văzut și voi? A, aici era, mă. Gata, uită-mă. Am nevoie de paru și chiar și-am scăpat.
Sper că vă place aceste videoclipuri. Hai bă, filmează, bun. Mama, mai dispărut. Dacă nu vine, cum ar fi? Cred că nu s-a filmat pe partea întâi, să spun așa. Dacă mergeți pe aici, nu mai cădeți. Bam. Crayer. Hai să dau asta în jos ca să pot să pun itemele mai bine acolo. Mai repede, du-te, dică. E aici, vedem. Du-te, bă, frate, că dacă de nu mă apuc, e proastă. Du-te în dreapta viața mea, urâta mea, că e himbărit. Ma. Du-te, te rog eu, du-te la dreapta. Fă, tu mă auzi? Pe penele, pe... Că dacă mergem pe acolo, nu? Bam, am mai dispărut o gram. Dacă nu vine cum ar fi, nu ne mai disfiguram. Cred că să nu s-a oprit. Nu știu că... Ducem repede pe penelelelele. Tot am să fiu un număr bun. Cheie, doamne. Jocul să-și bate joc de mine. De ce am căzut aici să mă duceam repede să iau crossbar-ul ca să pot să... Hai de capul. Am studiat. Trebuie să mă duc să iau și ciocanul, stai așa. Și un sertarul ăsta nimic, aia e ghesulină. Prima oară facem aia care am zis-o. Dincolo de carte. Uite, bă. Ce-am zis că iau? Ce-am zis că iau? Hei. Întâi aia să omor și pe greni. Că dacă tot așa... Mă dă, doamne, să... Hai de viața mea. Urâta mea. Dincolo de urâtă. Doamne, să piși ceva bun aici. Bă, ce-am zis că mai iau, că am uitat. Hai, ciocanul. Deci fiți antrenul ăsta. Dăm ăsta jos aici. Mai bine, hai să nu facem asta. Hai, mă. Bă, de ce? Bă, să mă râd de mai știu grânii. Să știu dacă mai filmează. Hai de capă. Bam, am mai dispărut un gram. Dacă nu vine cu marfa, nu ne mai disfiguram. Bam, bagă geni, bagă za. Bă, dar aici este, mă, să vedem. Nimic. Bă, nu te văd, bă. Bă, ți-a zis cineva să te pui aici? Este. Și carnea? Fai de capul meu, unde e carnea? E, lasă, mai bine mă duc cu crossbar-ul și mă închid acolo. Fă, boss.
Cred că episodul ăsta deja s-a lungit. Sper la ziua a doua să vedem. Bă, dar ce bine filmez, bă. Cred că nu o să mă auziți așa de bine, dar... Unde mă seringa aia? Bă! Cam și pe tine, Granny. Ești vâtâmă, ești nebun? Hai, treci de încolo de urâtă. Să mă stăgeam, ha, bă! Poate vine prin spate. Ui, blea. Asta e că și tot de asta am nevoie, stai așa. Am călcat, du-te bă, încolo. Bă, tu nu... Da, că s-a întâmplat toate tablourile.